decizia domnului Michael, că dumneavoastră să aveți șansa de a veni aici. Și nu regret că l-am ascultat și am căzut de comun acord să ia decizia aceasta. Ați fost un membru bun, ați fost un membru care și-a dat silința și un trăgaș. Alerg după tine ca un nebun. Tot ce-a fost între noi s-a făcut scrum. N-am apucat să-mi iau nici rămas bun. Acum mă uit în spate cum să uit tot ce a fost. Să mă întorc la tine, în papula n-are rost. Am și multe semne pe mine și patata de glos. Nu mai simt nimic, simt că mă duc în jos. Acum văd în ceață. M-am trezit fără tine într-o dimineață. Nu cred că fac față. Am multe semne pe suflet și multe pe față. Și nu știu ce să spun. Toți îmi zic că-s nebun. Până la ultimul drum stau în spate cum ți-am stat și până acum. Și nu știu cum să spun. Alerg după tine ca un